Bună ziua! Sunt aici, în Parlamentul României, să vă transmit un mesaj din partea poporului. Voi ce stați la cârma țării, oare nu vă e rușine să priviți în ochi românii zgoniți prin țări străine? Cum de mai aveți tupeul, nesimțirea, îndrăzneala, să-i mințiți fără rușine să le spuneți ce-i morala? N-aveți spic de demnitate, derbedei fără onoare, praful s-a ales de țară, iar pe voi în cod vă doare. De 30 de ani încoace v-ați crezut tot mai puternici, ați înfometat poporul, mama voastră de nemernici. Vă rotiți toți la putere, împărțindu-vă ciolanul, și ați promis că va fi bine pentru cei săraci la anul. Ați jurat că veți conduce cu credință și onoare, dar v-ați încălcat cuvântul, voi! Jigode ordinare, din grânalul Europei cum eram odinioară, când eram cea mai bogată și mai respectată țară, am ajuns milogii lumii și trăim din ajutoare. Importăm petrol și gaze, apă, sare și mâncare. Am ajuns ca în țara noastră să plătim umilchirie, să trăim de azi pe mâine și mâncăm pe datorie. A spus taxe peste taxe și impozite pe aer, căci pe tot românul, iată, le-ați considerat un fraier. Din grădina Maicii Sfinte cu izvoare cristaline, astăzi, iată, România e îngropată în ruine. Satele sunt pustite, mamele își plâng flăcăii, izgoniți de voi, escrocii, trădătorii și lingăii. Plâng neputincioși carpații de frișați dați de pomană, urlă în hohot bărăganul, care încă ne dă hrană. În icoane lăcrimează sfinții de durerea noastră, Marea Neagră sângerează, plânge Dunărea albastră. Ați distrus economia, ați vândut-o din subsoluri, ați umplut țara de curve, de gunoaie și de moluri. Câmpurile sunt pârloagă, prin păduri vezi numai cioate, am ajuns care pe care și trăiește cine poate. Ar bolnavi în spitale, moartea peste tot se așterne, voi vă întreceți în discursuri și promiteți baliverne. Educația e scumpă, școlile sunt de fațadă, boschetari bătuți de soartă trag pe nas la cos de stradă. La alege ne promiteți că o să curgă lapte, miere, însă vă uitați cuvântul când ajungeți la putere. Nu sunt bani, aceeași placă și aceeași vechi motive, dar voi vă plimbați într-una prin Dubai și prin Maldive. Cât tupeu, ce nesimțire, lipsă de umanitate, că românul își cere dreptul să-i anunț că nu se poate și să spui că pensionarii pentru țară o povară, chiar de nu am bani de o pâine, de tămâie sau de ceară. Ne-ați impus legi morale și principii globaliste, cum că crucea și drapelul nu mai trebuie să existe, și ne-ați interzis eroii care au dus prin lupte greul, iar în locul lor să punem fără voie curcubeul? Asta e oare România trumbițată prin campanii, când noi vă votăm ca proști, iar voi desundați șampanii? Ne-ați promis școli, grădinițe și autostrăzi, spitale, dar voi sunteți subiecte în dosarele penale. Vestemați să fiți de-a pururi, vânzători de neam și țară. Să nu credeți că poporul chiar mănâncă tot ce zboară. O să vină vremea în care cu toți veți da socoteală. Veți răspunde în fața legii pentru aroganță, fală. Ce-ați făcut, mă, pentru țară, pentru avotul ștampilă? Auziți cum plâng românii? Sunteți surzi? Nu aveți milă? A jurat credință țării, nu puterilor străine. De ce gura mamii voastre nu vă e de noi rușine? Unde-i, mă, averea noastră strânsă cu sudoarea frunții? Aurul, petrolul, gazul și câmpile și munții? De ce ne-ați gonit copiii și ați înfometat poporul? De ce ne-ați distrus credința, limba, stema, tricolorul? Panarame care sunteți deghizați toți prin partide, vă bateți în piept cu pumnul că corupția ucide. Unde-i, mă, dreptatea noastră, dreptul ce ni se cuvine, când voi profitați de lege distrugând mereu destine? Voi, escroși, ce ne conduceți de aproape sau departe, o să vă primiți răsplata, chiar și dincolo de moarte. Vă vom confisca averea obținută prin hoție și pe toți vă vom trimite încolonați la pușcărie. Să nu credeți că vreodată veți scăpa bazma curată. Dumnezeu vă iartă, poate, dar poporul niciodată. Pentru lacrimile noastre, pentru morții fără vină, veți plăti cu siguranță chiar pedeapsa cea divină.
Țineți minte că pământul se învârte ca o roată și în curând vom fi împreună toți la Marea Judecată. Voi, aici, o duceți bine, căci așa au decis sorții. Însă nu uitați că suntem toți egali în fața morții. Vă mulțumesc! Vă pup și vă aștept pe pagina mea cu o cerere de prietenie sau apasă butonul Urmărește David Dumitrescu.